Bună ziua! Astăzi vom face un cake vegan de post, un cake delicios și pufos, zic eu, chiar dacă nu conține ouă, lapte și alte ingrediente de origine animală. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi în descriere, dar le voi aminti și pe parcursul acestui video. Pentru început, vom preîncălzi cuptorul la 200 de grade Celsius. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos și vom pregăti o tavă de cake. Într-un bol vom pune 250 de ml de apă minerală carbogazoasă, 150 de grame de zahăr brun am pus eu și vom amesteca foarte bine cu un tel până când zahărul se dizolvă. Când zahărul s-a dizolvat, adăugăm 100 de ml de ulei, eu am folosit de măsline presat la rece și la fel vom amesteca foarte bine. Putem adăuga o aromă care ne place, vanilie, scorțișoară, coajă de lămâie, coajă de portocală. Avem grijă doar partea colorată, nu și cea albă, pentru că va fi amar. Și vom adăuga peste 300 de grame de făină pe care o vom cerne. Eu am folosit o făină albă de grâu tip 650, dar folosiți ce făină aveți. Și opțional am adăugat o lingură de tărâțe de psyllium, o lingură cu vârf, adică 10 grame, o linguriță de pudră de turmeric și un praf de sare. Pudra de turmeric la fel este opțională, dar eu am pus-o pentru culoare, pentru a-i da o culoare mai gălbuie acestui aluat. Amestecăm foarte bine până toate ingredientele se omogenizează, așa trebuie să arate compoziția. Trebuie să curgă. Tava am uns-o cu ulei. Dacă aveți o altfel de tavă, folosiți hârtie de copt sau ungeți-o cu ulei și tapetați-o cu făină. Am pus aproximativ 3 sferturi de compoziție în tavă, iar apoi peste restul de compoziție am adăugat o lingură cu vârf de pudră de roșcove sau cacao, aproximativ 10 grame, pe care la fel am cernut-o. O lingură cu sirop de agave sau puteți folosi un gem, o marmeladă și o lingură de apă minerală carbogazoasă și am amestecat foarte bine. Și am pus această compoziție peste compoziția cealaltă albă în tavă. Am introdus spatula pe mijloc și am amestecat puțin compoziția albă cu cea cu cacao. Și deasupra am pus nuci tocate grosier, 50 de grame, care sunt opționale sau pe care le puteți înlocui cu fulgi de migdale, fistic sau orice altceva vă place. Vom introduce tava în cuptorul preîncălzit. Aveți grijă, dacă aveți un vas din acesta termorezistent, puneți grătarul doar în momentul în care introduceți tava pentru a preveni spargerea vasului. Și vom reduce temperatura la 170 de grade Celsius. Vom lăsa cake-ul în cuptor aproximativ 55-60 de minute. Acum depinde de cuptor. Putem să facem testul cu scobitoarea. Când scobitoarea este uscat, atunci cake-ul este gata. Îl lăsăm în tavă 15-20 de minute, apoi îl răsturnăm ușor pe un grătar și îl lăsăm să se răcească complet, iar când s-a răcit complet, putem să-l pudrăm cu pudră de stevia sau cu, așa cum l-am pudrat eu, cu zahăr brun pe care l-am măcinat. Și apoi putem servi acest cake care, zic eu, este delicios, dar trebuie să avem grijă când îl tăiem
să tăiem feliile mai groase și să-l tăiem doar după răcirea completă, pentru că altfel se va sfărâma. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!